găsit la un nou episod. Astăzi jucăm standoff 1v1, așa ca de început e al doilea episod, dar doar 1v1. Aici duel, să vedem cu cine jucăm, să vedem, cu cine jucăm. Jucăm cu un din ăsta. Uai, stai că mi s-a blocat. Nu. Uai, m-a luat dintr-un glonț. Nici chiar așa, mă. Mort. 7 secunde. Cred că îl mai omorăm o dată de 7 secunde. Era. Nu mai merge să-l omor. Hopa! Da, avem pistol. Perfect. Ce are? Bă, mai dă și din astea. Stai bot, mă, rău. Mort. 1-0 pentru mine. Hai să vedem, îl bătem. Tot cu pistol. Da. Dăm unul. Așa fain frumos, nu? Uai, mamă. Acolo, pe acolo vine. Îl simt. Să nu vină prin spate. Hai, omor! Mai am avut 11%. 11 HP am mai avut. 11% HP. Acum cuțit. Trebuie să dăm cu cuțit, e să jucăm. Dăm cuțit. Acolo băgăm o grenadă frumoasă. Să-l așteptăm când vine. Uite, unde? Ați văzut? Uai, mamă, nu mai văd nimic. Ce fac? Bă. L-am văzut. Aici. Te aștept. Nu da la mă, nu sunt cel mai bun din lume la standard, dar nu da la mă, bă. Aici îl bat. Poți să zică ceva. Poți să zică ceva, vreau unde ești. Hai, încoace. Mort. V-am zis că îl bat. E un pic un bot. Sunt mulți boți. Sunt unii care când vin, apoi vin. Vă rup. Apoi neșia. Amar. L-am văzut. Uai, dar mi s-a blocat. Uai, dar ce are, bă? E rău internetul sau ce are? Stai că sunt lângă internet. Normal trebuie să meargă. Stați că vine. Să-mi opresc astea. Hai. Da, Capulianu. Unde e, bă? L-am văzut. Mort. Aici îl bat. Are ce armare? Nu mă interesează. Hai să vedem. Mai sunt încă 3 runde. Și câștig. Să sperăm că 3 runde. Mort. Hai că mai un pic. De câștig runda asta, îl bat pe bot. A ieșit din meci, bă. Hai, bă. A ieșit din meci. Dar de ce, bă? De ce a ieșit din meci? Am dus să intre iară. Bă, se pare că a ieșit, bă. A ieșit, bă. Și cam atât cu acest episod. Cu voi a fost Răzvan. Și ne mai vedem, o să mai facem, că îmi place mult, rău să joc. Și revenim cu videoclipul următor. Pa!